Astă vară pânserat, doi vecini pontoși din sat, Marinică zis Tufan și Gașpar Alunezean, s-au gândit să-l bage în boală pe Bebe alu Ciordeală. Au luat doi... Și-au luat doi ciorapi de babă, i-au băgat pe cap în grabă și din doi bostan umflați au mai meșterit doi frați. Uite așa în miezul nopții, la Ciordeală în fața porții, patru monștri stau pace și așteaptă să atace. Tufan intră frumușel, Gașparul normal și el, cu bostane aprijmă, frate, dezbârlea părul pe spate. La un semn al lui Tufan, ridicară de bostan până la marginea de geam și pe Bebea lui Ciordeală îl strigară în tânguială. Bebe! Bebe, am venit să te luăm! Noi am murit! Bebe, Bebe, scoală-te, că suntem noi elele! Numai atât au spus că nu mai puteau de râs. Au lăsat bostanii jos și ciorapii și au scos și s-au ridicat pe geam să-l observe pe fazan. S-au uitat și s-au crucit. Bebe din somn a sărit, s-a speriat și... Și... a chelit! Gașpare, ce-am făcut, băi, că ăsta avea părul vulvoi? Hai mai bine să plecăm, că ne vede și o încurcăm. Ce-a urmat e nebunie. Bebe vrea leac de chelie. Un a fost, ce n-a încercat, alifii, plante, rahat, dar cu ce n-ai bine a dat? Și pe-n babe a umblat. S-a uns tot cu vaselină, s-a scăldat în motorină, a băut chiar un pahar cu pipi de armăsar. Și i-a crescut păr! I-a crescut păr! Pe picioare, pe gât, pe tălpi, pe spinare, în gură, în nas vulvoi, în urechi suf, păpușoi, numai capul s-a păstrat ca un linoleu curat. Și e Bebe supărat că au ieșit glume în sat. Țipă puștii pe ogor, ți-a ieșit capul cu un păr. Știți ce zice o muscă în chin? Aterizând pe chelie când picioarele n-o țin? Faceți pârtie că vin!